Aceasta nu este o navă de croazieră. Instrucția cadeților începe la doar câteva mile distanță de portul Constanța, iar marșul navei Școală Mircea durează 40 de zile. În primele 10 până la Civitavecchia, Italia, unde misiunea pentru care ne-am lăsat recrutați de forțele navale române se va încheia, la bord vom fi 169 de suflete, ofițeri, maestri militari, subofițeri, soldați gradați profesioniști, cadeți români, elevi și studenți, cadeți străini și ultimii, cu voia dumneavoastră, 2 jurnaliști. Începe povestea unui marș de instruire în arta marinăriei. Nimeni nu este scutit de portul Vestei de Salvare la acest exercițiu, chiar dacă sunt ofițeri superiori sau bucătari. Nici măcar noi. Nu vă panicați! Luați loc exact în această formație! Comandanții de plute vă vor da ordine cu privire la activitățile ce urmează să se desfășoare. Cel mai probabil vă va pune să lansați plutele. Panica este cel mai mare inamic al nostru. Deci, lumea să fie calmă și să execute exact ceea ce șefii plutelor ordonă. La cazarmă adunarea? La toate navele din lume se numește rolul de abandon, în care toți marinarii în foarte scurt timp trebuie să se prezinte la anumite bălci de salvare. Ei sunt repartizați dinainte sau înainte de plecarea navei de la cheu, se repartizați pe bălci de salvare. Trebuie să respecte cu strictețe bărcile la care se repartizați, se echipează cu vestea de salvare și părăsesc nava. Mi-aș dori să nu se întâmple niciodată lucrul ăsta, însă ei trebuie să cunoască și procedura asta. Rolul acestor alarme este să știi să acționezi în primele secunde. Dacă ai pierdut startul, pe mare e periculos. Unde sunt direcționale pentru cadeții străini? Stau cu direcționale lor și ce să scrie în limba engleză. Atenție mare! Documentul care reglementează toate activitățile de la bordul navei îl reprezintă rolurile navei. Așa se numește, rolurile navei. Aceste roluri spun pentru fiecare militar în parte, la fiecare activitate, ce atribuții are. Pentru fiecare militar de la bord, mai puțin ofițerii, se atribuie serie de luptă. Această serie de luptă formată din 3 sau 4 cifre este unică, cum este CNP-ul vostru. Așa și la bordul navei nu există 2 serii de luptă similare. Aceste serii de luptă le vom nota în carnetele serie de luptă când vă vom da atribuții la lucru în arboradă. Deci nu le notăm acum, în mod normal, la o navă militară cu propulsie mecanică se dau de la început, de la repartizarea la bord. Acum o să dăm în funcție de abilitățile voastre de lucru în arboradă. Pagina 12, rolul la pregătirea navei pentru marș și luptă scrie în carnet. Noi pregătim doar pentru marș, că nu suntem navă de război. Scrieți acolo în creier, mă prezint la, și fiecare își trece locul unde are sector de curățenie, la lupta cu focul, da? În caz de incendiu, strict cu putere, foc, foc, foc. De 3 ori, da? Până când informația ajunge la ofițerul de car. Marinar te poți face din vari motive. Pentru unii, pentru că așa este tradiția familială. Pentru alții, poate fi curiozitate. Am fost foarte atrasă de uniformă, în primul rând, de respectul care se acordă aici. Mi-am dorit de mult să ajung la marină, căci am avut o inspirație din familie, căci tatăl meu este marinar și mi-a transmis această meserie. Om liber, tu vei iubi întotdeauna marea. A fost alegerea mea. În momentul în care m-am dus la Centrul Militar Zonal să mă înscriu, să ajung în școala de aplicație. În momentul acela completez o listă cu opțiunile în care poți să fii repartizat. Și Bricul Mircea a fost prima mea opțiune și am ajuns aici. Înainte de școală am fost eghipist. Tot pe marină, era infanterie marină, batalionul de la Babadac, dacă știți de el.
Și am vrut să continui pe aceeași ramură cu Marina, să evoluez, ca să zic așa, în carieră, să mai urc o treaptă. Și am ales tot forțele navale și cea mai bună ocazie a fost școala de maestri de la Constanța, a forțelor navale. Primul contact cu înălțimea și cu frica. Elevii, viitorii maestri militari și studenții, viitorii ofițeri, își ascund temerile cum pot. Deja știu că un militar nu își arată slăbiciunea. Toată lumea participă la activitățile de lucru în arborat. Este cea mai importantă activitate care se desfășoară la bordul navei deocamdată. Puțin am frică de înălțime. Prima zi a fost puțin mai dificil, deoarece frica de înălțime mi-a pus piedică, oarecum, dar cu timpul și exersând am reușit să recapăt încredere în mine și am reușit să urc până unde îmi doream. N-a fost o surpriză, însă la prima urcare mi-am dat seama că este mai greu decât mi-am imaginat. Când se intră în apele teritoriale, adică la 12 mile de coastă, sunt apele teritoriale ale oricărei țări, da? Bun, de aici, de când am intrat în Bosfor până când o să ieșim în Egee, sunt ape teritoriale turcești, inclusiv Marea Marmara, da? Bun, când am intrat în apele teritoriale, se ridică pavilionul de complezență, da? Adică pavilionul turcesc, s-a ridicat în bordul babor. La toate strâmtorile turcești, Bosfor, Dardanele, inclusiv Marea Marmara, există un sistem de raportare a poziției, spune Turkish Strait Vessel Traffic Service, da? TSVTS, da? Toate zonele astea sunt împărțite, deci noi venim din nord, sector Turcheli în canalul 11 BH, da? Cu ăsta se ia legătura. Sector Turcheli, this is motor vessel sau Romanian Navy Sailing Ship, da? Ca să știi că suntem Navy, adică nava militară, chiar dacă nu suntem noi blindați cu tunuri, da? Să știi că suntem Romanian Navy Sailing Ship cu vele, da? Mircea. Raportăm că avem nevoie de pilot. Când urcă pilotul la bord, de-abia atunci se ridică pavilionul Hotel. Este la din bord, alb-roșu, da, ăla de jos, alb-roșu. Ăla este pavilionul Hotel și înseamnă că nava are pilot la bord. La trecerea prin Bosforul care separă Istanbulul european de cel asiatic, comandanții se îndură de studenți. Au liber pe tot parcursul celebrei strâmtori. Am vizitat Istanbulul și atunci a fost în 2003 prima promoție de fete. Și m-am dus în bazar cu 17 fete. Ce era pe Turcia de acolo? Da, pe tine. Da, pe mine. Te gândeai ce se întâmplă, dacă le pierd pe aici. Da. Eu am fost în Izmit și aveam 10 studenți cu mine în bazar și am pierdut pe toți la un moment dat. Când am ieșit dintr-un magazin de acolo, eram disperat, nu-i mai găseam. Entuziast, cadetul turc solicită și primește permisiunea de a fi ghidul colegilor săi români și străini.
Pentru o scurtă perioadă este din nou acasă și simte nevoia să-și recompenseze colegii care l-au primit atât de călduros. Hi everybody again. Right now we are in the most important part of Istanbul. It's called Topkapı. It's constructed by Sultan Mehmet II 550 years ago. În tot acest timp, nava de luptă care ne-a însoțit prin Bosfor completa cuvintele cadetului turc. Mesajul era simplu. Istanbulul nu mai este Constantinopol, iar strâmtorile sunt și vor rămâne turcești. Am simțit patriotism la studentul turc. Superior față de al nostru, superior față de al polonezilor, de exemplu. Nu vorbesc niciodată rău despre țara lor, accentuează numai punctele tari ale țării din care provin, ceea ce este un lucru de admirat la ei. Nava Școală Mircea face parte din patrimoniul țării. În 1947, după ce România a recuperat nava de la sovieticii care o capturaseră ilegal, ca pradă de război, regele Mihai însuși a onorat-o cu prezența sa. La 68 de ani distanță, fotografiile acelui moment, purtând semnătura în original a majestății sale, își vor găsi locul la bordul lui Mircea. Domnule comandant, un dar din partea majestății sale regelui Mihai. Mulțumesc mult, echipajul și eu personal suntem onorați pentru cadou primit. Este semnătura în original. Aici e în 47 când bricul a revenit României după ce a fost confiscat de ruși. Da. Și aici este chiar la bord. Suntem onorați pentru cadou. Și noi. E o reală emoție și vor fi la loc de cinste. Mulțumim frumos. Mulțumesc mult. Să vă poartă noroc. Bravo, domnișoară, bravo! E bine, hai! Hai, să următorii patru! Ăia care sunt de serviciu să urce întâi, da? Admiratorul, 1600. Ulei, 5 kg. Ulei de măsline, 2 kg. Orez, 3 kg. Și măsline cu găleată. Hai, ia-o prin dreapta lui pe acolo și urcă! Urcă prin dreapta lui! Asigurarea! Privește în față! Hello! Așa, mai ochelari! Scoate 2 cutii de pâine, 2 lăzi de pâine. O cutie de pește afară. E ultima serie! 2 cofraje de ouă. Deci ați scoate un box de lapte, o cutie de lapte. Am impresia sau bucătarii muncesc cel mai mult în vasă? Știți cum e? Așa sperăm și noi, sau cel puțin așa credem și noi că ne muncim cel mai mult, dar... Ritmul e continuu, non-stop. Terminăm o masă, ne apucăm de cealaltă, terminăm prânzul, ne apucăm de seară. Între timp facem și pâine, printre picături facem și pâinea până în ora 8, să terminăm 8 jumate, 9, să fim totul
terminat. Ce mai mult le plac mâncărurile uscate, care nu prea se pot face la noi, cartofi prăjiți, pizze, care aici se fac foarte greu. Astea, toată lumea vrea așa ceva, dar din cauza lipsei dotărilor nu avem o fructoză, nu avem putem face așa ceva. Comandul nostru chiar nu este deloc pretențios la mâncarea la asta, mai ales ține și un regim așa puțin și chiar nu mănâncă foarte subțire. Am vorbit cu ei despre obiceiurile lor, despre tradițiile lor, despre mâncărurile lor, despre academiile lor, despre ceea ce vor deveni în viitor, despre opțiunile lor pentru viitor. Chiar am discutat foarte multe lucruri. Despre țara lor în general am vorbit. They really helped me to feel better and to acclimatize for a while. They are very nice and very kind to me, and they are respect. I am another religion. I am a Muslim, by the way. They are most of them. All of them is Christian, from Greeks or Polish. They are always, Christian, but they are very respect to me, my religion, me, and that's why I found them very kind, very polite. The eating habits, for example, we don't eat cheese. You know? Yeah, we don't eat cheese. For every breakfast, yes, there will be cheese, but I don't like it. And my Romanian classmates will ask me, did you get used to it? And maybe sometimes he asks me some opinions that he can talk to the cooker. I think no, it's okay. So I'm just here is in home, you know, a family. I can't eat pork. As I told you, my friends are very kind to me and they are a really helpful person. They help me to eat like chicken, beef or something. I can eat fish. I can eat all of these kind of foods. That's why they are very helpful to me. Ce nu vă place tot? Ce e mai greu? Că n-avem tort de ciocolată? Și noi stăm la orice oră? Și eu, nu știu, mai mult apă caldă la duș, spații mai mari. E bine. Chiar ne așteptam la mai rău. Adică ne așteptam la program, să la o oră. Două dintre voi veniți direct din liceu, nu? Cineva din liceu militar, cineva din liceu civil, nu? Da. Aveți un an de armată, nu? Da. Așa că viața la volan trebuie să fie prea deosebită, sunteți obișnuiți cu reacția și cu toate celelalte lucruri? Da, ne-am obișnuit. Da? A fost mai greu un an întâi la mine, dar e bine. Pe partea cealaltă avem alte povești, nu? O vârstă mai, puțin mai mare? Da, 27. Tu? 25. Deja aveți experiența în vieții, cum e? Da. Ați fost și soldați gradați profesioniști, nu? Da. Deci, militarie veche, corect? Da, corect. Ce schimbare reprezintă pentru voi bricul? Cum e față de celelalte unități? Tu ai fost unitate de uscat, tu ai fost îmbarcată pe navă, nu? Am fost unitate de uscat unde a lucrat colega mea. Ce e mai bine aici? Sincer? Da? Este o experiență frumoasă, dar m-aș întoarce cu drag unde am lucrat. Da? Păi de ce vii atunci? Ai fost detașat? Ai vrut tu să vii sau cum? Nu, am vrut eu, a fost alegerea mea. Da? Pentru a avansa. Atât, nu? Era obligatorie. Nu puteai să refuzi practic, nu? Obligatorie pentru mine, nu că m-a obligat cineva. Am înțeles. Deci nu o să fii marinar, nu? Să vedem. Și de ce plângeai la plecare? Asta cu ochii pe noi? Nu era greu, îți dai seama. Mă dai seama, am consumat un pachet de șervețele. Prima oară că pleci mai o lună și ceva, da? Da.
Aveți rău de mare? Toată lumea? Nu, eu. Nu? Încercăm să învingem, să manifestăm. Care e cel mai greu? Ce post e cel mai greu? Doi. De la 12 la 14, la care am fost așa. Ce funcție e cel mai grea? Veche, prova, pupa, la timonă, care vi se pare mai solicitant? Noi facem doar carturi, noi facem doar navigație. De navigație? Păi și nu luați carte de navigație de pentru Ba da. Cred că e cel mai greu navigația, că e lucru la hartă. Că solicită și capul, nu? Și intelectul. Totuși, cu atâtea fete și băieți la un loc, o întrebare nu-mi dă pace. Pe nava școală Mircea există și studente. Nu vă este teamă că pleacă un număr finit de studenți din echipaj și vă toaceți un pic înmulțiți? Se poate întâmpla și chestia asta? Nu mi-a fost teamă niciodată. Vedeți? Una din atribuțiile mele e ca să se respecte disciplina pe navă. Ori asta face ca eu să acționez în așa fel încât dumneavoastră să nu aveți dreptate la întrebarea asta. Și coborâți cu soarele ăsta roșu până la nivelul orizontului. Marinăria nu înseamnă nimic fără navigație. După cursurile teoretice din Academie, pe puntea lui Mircea se studiază aplicat. Viitorii ofițeri trebuie să se poată orienta oricând, fără aparatură modernă, așa cum făceau mari navigatori ai umanității, care au desenat harta lumii de-a lungul timpului. Am luat relevmente la faruri, la stele, am calculat culminația soarelui, foarte multe elemente care pot să zic că le-am făcut doar teoretic la școală. Acum am văzut exact cum se măsoară cu sextantul. Cu sextantul la 0 grade 0 minute o să facem măsurători la soare. Măsurarea unghiului vertical la soare. Deci vizăm soarele roșu, adică cel dublu reflectat, pe măsură ce dați alidada spre înainte, o să coboare. Voi trebuie să urmăriți soarele la roșu și pe măsură ce coboră și voi cu sextantul, cu privirea, da? Când vedeți linia orizontului și soarele este aproape de linia orizontului, dați drumul la pârghie, da, să facă clanț, așa, să se audă, și după aia din tambur faceți reglajul fin al orizontului, al soarelui, al imaginii soarelui, ca bordul inferior al soarelui să tangenteze orizontul. La fel, sextantul, puteți să-l înclinați ușor, cum fac eu acum, stânga-dreapta, da? Și să vedeți exact când bordul inferior al soarelui tangentează orizontul. Navigația pentru marinar înseamnă totul, mai ales pentru un ofițer de punte. Fără navigație, pe mare, suntem pierduți. Navigația pe care o facem cu studenții în anul 2, navigația, în special navigația astronomică, este temelia oricărui ofițer de marină, în sensul că dacă la bordul navelor de astăzi avem tot felul de echipamente de navigație care ne dau punctul navei foarte facil, trebuie să fim în măsură să determinăm poziția navei și să aflăm unde suntem pe mare în situația în care aceste echipamente se strică. Și atunci singura modalitate prin care se poate determina poziția navei, că atunci când suntem în mijlocul mării și nu avem repere la coastă, nu avem în vedere țărmul, este navigația astronomică. Stelele, spun eu că nu mint niciodată. Nava are multe secrete. Este un velier, dar are și un motor de 1100 de cai putere și diferite alte instalații. Sub punte se ține un alt tip de curs, dar din lipsa spațiului, doar câțiva elevi își pot urma profesorul, acesta fiind nevoit să repete traseul până când toți elevii vor fi trecut prin fiecare cotlon. Aflăm la o nouă lecție de cunoaștere a navei. În cazul de față o să intrăm în camera cârmei. Este un loc special amenajat pentru că de aici se poate face acționarea de avarie a cârmei. Era. Cobor! Ce înseamnă această acționare de avarie? La bordul navei nu mai avem energie electrică, deci ceea ce avem aici, convertizorul și electromotorul de acționare,
nu mai au energie. Și atunci trebuie să acționăm manual. Acționarea manuală se face de la această timonă. Această timonă este foarte mare. De ce? Pentru că forța ori brațul se dea un moment mare. Cuplu este egal cu forța ori brațul, așa cum ați învățat la mecanică. Trecerea de pe automat pe manual se face cu ajutorul acestui mecanism. Se scoate bolțul, se acționează asupra acestui cuplaj cu gheare. Am trecut pe manual, am scos bolțul, trec pe manual și acționez apoi cu această timonă. Acesta este axiometru. Ne arată care este poziția cârmei în raport cu planul diametral. În cazul de față vedeți că este 0, cârma este pusă pe 0. Și tot aici avem comunicații prin voce. Prin voce, cel care stă sus vorbește la această instalație de comunicație și îți spune exact cât trebuie să pui cârma într-o parte sau în cealaltă, astfel încât să stai pe drumul navei. Ca maestru e specialist pe o anumită tehnică. Ca specialitate chiar am motoarele și vreau să dau totul din mine să învăț cât mai bine această specialitate. Cum se pare bătrânul motor al lui Mircea? Cum funcționează? Merge bine? Merge foarte frumos. Are o construcție foarte frumoasă, robustă, zgomotul e specific. E un motor foarte frumos și nu e așa închis. Poți să vezi tot felul de piese, cum se mișcă înăuntru. De exemplu, de la Bricul Mircea nu are capacul de chiuloasă și poți să vezi diferite supape cum se mișcă înăuntru. Aici este, la bordul navei Școală Mircea, un amestec între tradiția marinărească și inginerie, dar un amestec fericit. Pentru că după acest voiaj concepția lor se schimbă mult, mult în bine. Adică devin adevărați lupi de mare, le cresc colții, cum s-ar zice. Acum calculez punctul în care trebuie să ne aflăm în momentul acesta. Din punctul de comandă determinăm anumite coordonate, longitudinea respectiv latitudinea. Iar de acolo, pe harta noastră gradată, noi putem trasa cu ajutorul acestor date și putem determina punctul în care ne aflăm. Există mai multe moduri în care ne putem orienta. Ne putem orienta cu ajutorul aparaturilor de la navă, ne putem orienta după stele. Ai calculat velocitatea asupra fondului? Trebuie să le calculăm. Mai ușor găsești poziția navei noaptea pentru că ai mai multe elemente la care să te raportezi. Adică? Faruri, stele. Iarăși am învățat toate stelele în școală și acum trebuie să le găsim pe cer. Și ți-e greu să le găsești? Da, e mai complicat. De ce? Pentru că sunt multe constelații. Ai putea să-mi spui cum se numesc alea două stele? Este steaua polară, în partea din stânga, da. Și în partea din dreapta este steaua Aldebaran. Cu ce te ajută pe tine steaua polară? Ne ajută atunci când vrem să găsim punctul cardinal nord. La bordul navei Școală Mircea se păstrează tradiția de dormit în hamac, se păstrează tradiția de dormit în hamac, să spunem, într-un dormitor, într-o cazarmă, cum îi spunem noi, de aproape 85 de persoane, 85 de băieți și 15 fete. Când eram acasă îmi doream foarte mult un hamac, să stau lejer, liniștită pe el, așa.
Dar aici e cam greu. The first night, you know, is very difficult for me because I don't know how to prepare for the hammock. And there comes the 4 guys, 4 Romanian classmates, and help me to prepare for the hammock. Every night we have to build the hammock and we have to sleep, and the space, you know, it's very tight. Most of the times, the next hammock person leg is in my hammock and my arm is in his hammock. But, you know, it's an experience for me. When you sleep with the other guy so close, he knows that if every move he makes, he will disturb you. So he tries to be calm in order for you not to sleep. And this is the basic funds of cooperation, of team spirit. Orice satisfacție cere și sacrificii, iar consider că sacrificiul pe care îl facem acum este benefic pentru formarea noastră, ca viitori ofițeri. Poate părea greu de înțeles și cu siguranță periculos să urci zilnic până la 40 de metri deasupra punții. Însă Mircea este un velier. Cadeții se obișnuiesc cu înălțimea, apoi, în funcție de aptitudini, îndemânare, curaj și voluntariat, sunt repartizați pe vergi. Să știți că acum o lună, când veneau pe la bord, se uitau acolo, marea majoritate spuneau nu o să urc niciodată acolo. Și acum se bat care să urce primul. Ca începător, este teama aceea când urcă și se țin foarte bine de grijere. Și își obosesc brațele, antebrațele în primul rând. Strâng foarte tare de starturi când urcă și deja obosesc ca început. Iar apoi, după ce devenim mai experimentați, devine o obișnuință, o lejeritate. Atunci este mai periculos decât la început. Întotdeauna am emoții când îi văd pe urcă, chiar dacă știu că sunt experimentați. Sunt multe pericole, nu știu dacă sunt atenți pe ce calcă, pe grijele, dacă se țin de un zbir metalic care poate e molat și s-ar putea să tragă de el și să cadă. Am teamă totdeauna. Acum este momentul în care se leagă prieteniile pe viață. Se testează unii pe alții și vor ști mereu ce și cât pot fiecare. În aceste zile, realizează că trebuie și pot să se bizuie unii pe alții. Marina se trăiește doar în echipă, așa cum a fost mereu. Suntem toți pentru unul, pentru toți. Și ca și comandă de subunitate, pentru mine, obiectivul principal ăsta este să creez coeziunea de grup specifică oricărui grup, mai mic, mai mare, militar. Cu siguranță coeziunea a început să se întărească și se va întări mult mai mult până la finalul stagiului nostru de pregătire. Și sunt bucuros că, fiind un mediu închis, avem ocazia să ne cunoaștem mai bine și să remediem ceea ce nu a fost bine până la momentul acesta. Indiferent dacă erau certați sau nu, în momentul în care i-am pus la vergă unul lângă altul, a trebuit să se ajute. Chiar dacă poate nu se înțelegeau foarte bine, acum colaborează. Pe un velier sau orice altă navă, medicul nu șomează, oricât și-ar dori comandanții. Am o ușoară juritură la Traumatismele, accidentele de muncă, există și așa ceva și probabil la această navă sunt mai multe, pentru că are un anumit specific. Bricul Mircea, având în vedere urcatul în arboradă. Nici comandantul marșului nu este scutit de neplăceri. Soarele este puternic în Mediterană la jumătatea lunii iulie. Bine, unii dintre ei la cele sus spun bronz și trec, dar și sunt foarte mulțumiți. Alții la care arsurile solare nu au evoluat cu acea culoare frumoasă, ci au evoluat cu o culoare rozea așa și
numeroase pete, nu sunt mulțumiți, da? Și spunem eritema actinic, da? Și vin la doctor și trebuie să-i tratăm, cum ați văzut, cu antihistaminice, cu diverse unguente. Cel mai frecvent necaz pe o navă este celebrul rău de mare. Am experimentat și eu rău de mare, numai că nu m-a speriat. Că ideea este că rău de mare îl avem toți. Noi ne naștem ca să trăim pe uscat, nu să trăim pe mare. Îl avem toți, dar se fac marinari doar cei care se adaptează foarte bine la rău de mare. Nu există om care să nu aibă rău de mare. În multe feluri se manifestă, nu numai vărsături, dar vărsăturile sunt cele mai neplăcute. Vă dați seama, o stare așa de sfârșeală, de sfârșeară așa și să dai tot din ține și cum povesteam niște colegi, băi, mi-au venit să vomit și ochii din cap. Așa, vă dați seama că nu e tocmai plăcut. Vă reamintesc, trecem prin Mediterană, unde, așa cum ați văzut, toată lumea, există multe băști din astea clandestine cu imigrați. Trebuie să-i vedem. Nu poți să dai cu nava peste oamenii ăia. Există, de asemenea, în urma furtunilor, e posibil să cadă containere de pe navele astea civile și astea stau așa între ea pe containere. Vechea probă, asta e rolului. La Pupa e zona cea mai liniștită a navei, dacă a căzut cineva în apă, abia la Pupa acolo îl aude. Aveți în subordine copii de care, așa cum spunea și comandantul navei, trebuie să aveți grijă și să-i duceți steferi sănătoși înapoi la părinții lor. Ce se întâmplă dacă, Doamne ferește, dați de pirați? Cum vă puteți apăra? Pirații de regulă nu atacă nave de acest gen sau nave militare, e mai greu. Obiectivul lor principal sunt navele comerciale. Se poate apăra, dar nu va fi atacată niciodată. Da, noi nu suntem războinici, suntem navă militară, însă suntem o navă velier și îmi place să cred că pe mare există, în ciuda faptului că există tot felul de pirați, cum a zis noastră, există un anumit respect și o anumită mândrie atunci când vezi un velier și vă garantez că toate velierele pe mările și oceanele lumii sunt respectate, și inclusiv de pirați. Nava Școală Mircea este iubită de marinari și pentru că le oferă protecție împotriva urgiilor naturii. Săptămâni și luni pe mare, Mircea le este și casă, și masă, și țară. Este una dintre cele mai stabile nave și cele mai sigure nave pe care le-am întâlnit. Pe chila navei, de la Proba la Pupa, are un lest, noi îi spunem un lest, adică sunt cărămizi de fontă de 8 kg, însumate până la aproape 236 de tone. Este un fel de hopa mitică. Oricine ajunge la bordul ei, acum după o săptămână sunt convins că și tu ai înțeles treaba asta, își lasă o parte din suflet aici și va răspunde totdeauna în timp la apel despre orice. Când te cheamă nava, vei spune prezent. Dacă e vorba de un marș, dacă e vorba să ajungi cu o fotografie, cu ceva imagini, totdeauna vei spune prezent. Generațiilor de marinari români care și-au desăvârșit pregătirea pe nava Școală Mircea li s-au alăturat cadeți străini trimiși de academiile lor navale. Mircea a devenit o universitate multietnică. I feel lucky and it's an honor for me to be sent here. My colleagues that came here last year and the year before that told me that this will be the most amazing experience till the day I graduate. And for now, I think they're right. In our Navy, we don't have a ship like this, a traditional form ship like Mircea. We only have small sailing boats for races. They are Olympic classes sailing boats. So it was a very good opportunity for us to come here and develop some skills in sailing that our other colleagues don't have in my academy. Responsabilitatea pe care o au comandanții, în special comandantul navei față de cadeți, echipaj și navă, este enormă. Mircea este o școală, dar una plutitoare, înconjurată nu doar de apă, ci mai ales de pericole. Cea mai tare furtună pe care am prins-o eu la bordul navei a fost în 2004, în Marea Mediterană, să zicem puțin mai spre vestul Mării Mediterane, o furtună de gradul 7-8, poate chiar 9 uneori, destul de tare și care a fost, să zicem așa, între ghilimele, binevenită pentru că întregul echipaj a căpătat și mai multă încredere. Nu știu câtă populație știe ce face comandantul de navă ca exemplu.
că trebuie să se pregătească el personal, că trebuie să pregătească echipajul, că trebuie să execute un marș în siguranță și să asigure protecția navei, cât știu treaba asta. Am o anumită responsabilitate față de navă, în primul rând, trebuie să ajungă întreaga acasă, față de echipaj. Și când spun echipaj, mă refer în special la studenții români, dar și străini. Părinții lor ne-au trimis să-i formăm, să-i transformăm în adevărați marinari, în adevărați patrioți. Noi le garantăm că vom face lucrul ăsta și le garantăm că îi ducem acasă sănătoși și pregătiți. În lista ilustră a comandanților pe care Mircea i-a avut, Gabriel Moise ocupă un loc care dă fiori superstițioșilor. Al 13-lea, din câte știu, da? E cu noroc. Sunt mândru și onorat să fiu comandantul acestei nave. Poate cineva contesta pe navă ordinele comandantului ei? Nimeni. Generație după generație, marinarii români l-au iubit și îngrijit pe Mircea. Corvoada de la prima vedere este doar pasiune și respect. Toată lumea este încadrată pe o funcție, dar toată lumea ajută la mentenanța acestui vas. Oțeaua se tinde să nu se scurge. Mulțumesc! Acest brig ne formează în viitoarea carieră. Parcă fără el n-ar mai fi Academia sau Școala de Maestri. Dintotdeauna s-a făcut sabricui la bord, adică activitatea de curățire a punții, care e punte de tec din material lemnos, iar acest tec trebuie curățat și se curăță în cel mai bun stil marinăresc prin bricuire, adică cu nisip fiind de râu, umed, se freacă puntea de 2, 3, 4, 5 ori până când trebuie să iasă așa ca și că aibă culoarea unei lămâi. Abia atunci lemnul ăsta e curat. Am făcut ochii mari când am văzut ce se întâmpla pe Punta Centru. Inițial, fiind duminică, le-am permis atât echipajului cât și cadeților să aibă puțină relaxare după amiaza. Planificasem un film, iar înaintea filmului cineva a avut o inițiativă și au făcut o mică horă. I was on duty yesterday and Mr. Colonel told me you must go down, and I say why? I don't know Romanian Dutch, I don't know Romanian song, and he said to me go down. When I went down, it started the Greek songs, Maria Metakitrina, you know, and I was like, no, I have to dance. So I took my colleagues and started dancing the Greek way. Viața noastră continuă și pe mare. Coeziunea lor se realizează și prin aceste momente de relaxare. Cine a ales filmul difuzat pe Punta Centru a dat dovadă de umor. Cadeții cinefili au privit aventurile unui personaj aflat într-o barcă, alături de un tigru, amândoi în mijlocul oceanului. Noi eram în mijlocul Mării Mediterane. De la prova se auzeau cântece de haiducie. Apus peste apus, ce nu te trece timpul, și zorile s-au dus, ce bate vântul. N-am așteptat, înfrigurat, să mă întorc înapoi. M-a judecat, cu foc am dat, dar cine sunteți voi? Că-ți-ai cu rostul s-a spus la umbra marelui urs. Mica și camierul, da? Gata proba! Voi fiți atenți! Haide, hai mai repede! Trage bine! Hai un pic! Trage școalta, mâneilă!
8 zile a mers bătrânul motor fără oprire. I-a susținut pe cadeți până când aceștia au învățat să nu se teamă de înălțime, să cunoască rolul fiecărei parâme și să-și desăvârșească tehnicile marinărești. Acum, Mircea este din nou un velier. Drum 065! Drum 065! Viața nu le va oferi acestor tineri doar plăcerea navigației și îndeplinirea unor sarcini aproape birocratice. Lumea se schimbă mereu și nu totdeauna în bine. Anii pe care petrec în studiu și transpirație pentru a-și merita uniforma pe care o iubesc atât de mult, îi va duce probabil și în situații nedorite. Dar pentru asta se pregătesc. Armata este singura structură care a jurat să moară pentru patrie. Aș lupta corp la corp cu bărbații, adică ce ar face ei, am face și noi fetele. Cred că așa considerăm toate fetele care suntem în acest sistem. Să ne apărăm cu toții țara. Cu siguranță o să ne apărăm țara. De asta am venit la Academia Navală, de asta am pătruns în armată, de asta am vrut să fim mai aproape de țara noastră. Doar 3 metri. Cei mai grei 3 metri din viața mea.